tăcerea câmpului, unde nimeni nu-l vedea, un copil vorbea cu cerul, iar cerul îl știa. Nu avea rang, nici nume, nici loc la masă în sat, dar Domnul i-a ales inima, nu ce lumea a lăudat. Când frații îl priveau de sus, cu zâmbet disprețuitor, Dumnezeu vedea un rege într-un păstor. Uleiul a curs, dar nimeni n-a înțeles că un tron se pregătea în spatele unui miel ales. Între praștie și coroană, între promisiune și rană, David a mers cu pasul frânt, dar cu ochii sus spre cel preasfânt. Nu prin putere, nu prin sabie grea, ci prin credință a ajuns ce trebuia. A ajuns ce trebuia. Un uriaș strigă numele morții peste popor. Armata tremura, dar un copil n-avea fior. 5 pietre în traistă, o credință fără fru. Cine e acest filistean să-l bagiocorească pe Dumnezeu? O piatră zboară, istoria se rupe. Un copil devine semn pentru multe generații de lupte. Dar victoria nu i-a adus pace deplină, căci umbra regelui Saul creștea cu vină. Între praștie și coroană au fost peșteri, nopți și teamă. David a cântat când fugea rănit și n-a lovit când putea fi ucigaș sfințit. A ales să aștepte, să nu ia ce-i dat, și Domnul i-a păzit pașii chiar când a fost vânat. Chiar când a fost vânat. Peștera îl știa, psalmii îl știau pe nume. Lacrimile cădeau ca rugăciuni pe lume. A avut ocazia să schimbe tot printr-un cuțit, dar a ales să cinstească ce Dumnezeu a sfințit. A ajuns pe tron cu mâinile curate, dar inima rănită a gustat și din păcate. O privire, o noapte, un păcat ascuns și un profet cu adevărul dur, dar nespus. Am greșit, Doamne, înaintea Ta. Coroana-i grea când conștiința plângea, dar harul a fost mai mare decât vina, și iertarea a rescris din nou lumina. Fiii s-au ridicat, casa s-a frânt, un rege desculț iarăși fugea plângând. Absalom, nume rostit cu durere, puterea nu te scapă de pierdere. Și totuși până la ultima suflare, David a lăsat o moștenire mai mare. Un tron pentru fiul ce avea să vină, și psalmii ce ne învață să ne întoarcem la lumină. Între praște și coroană se scrie viața unui om, nu o icoană. Cu căderi, cu lacrimi, cu dor după cer, un om după inima lui, chiar și în dureri. Dacă el a lucrat printr-un păstor,